Da, salutare, salutare. Ziua de azi. Cam asta e ziua de azi. Parchet bătut. Pusă și plinta. Iluminatul pe care l-am schimbat data trecută. Logo-ul. Ce ar fi? Ar mai fi de făcut, să zicem, plinta de sus de aici, de la colțuri, care să fie cu neon flex. Dar nu mai stau acum să o mai pun și pe aia. O punem mâine, ca nu dăm fiert. Cam asta e treaba. Eu zic că arată destul de bine. În sfârșit ne apropiem și noi ne apropiem de final. Da, moment bun, cam atât s-a făcut azi, adică, mă rog, aproape că am încheiat, ce să... Nu prea mai trebuie pragul la ușă, mă rog. La noi mare șmecherie de pus. Ventilația, ventilatorul acolo și baghetele astea de colț, dacă le punem, dacă nu, da, mă rog, putem da niște culoare cu ele. Tot am luat neon flexul ăla, e păcat de el. Și cam asta e treaba. Vedeți, s-a mai închis un pic pereții. E vopseaua aia pe care am dat-o sâmbătă. S-a mai închis un pic. Ceea ce nu-i rău deloc, că ne lua de cap. Mă rog, ștearsă ușa, chestii de-astea, socoteli de-astea mai, care nu prea ia timp așa foarte mult și nici nu contează extraordinar de mult. Am pus sprintă din MDF de 19, vopsit. Așa perimetral. Și cam asta e. Aștept acum să vedem când are Daniel un pic de disponibilitate să vină cu maimuțele, să le instalăm. Din câte vedeți, ecou e iar. Deci, indiferent cât am vrea noi, nu cred că scăpăm fără bureți. Bureți pe pereți. Și cam asta e. Vom vedea. Până data viitoare, vă țuc, aveți grijă de voi și ne vedem, ne auzim. Ce frumos se vede